ce nu mi-ai spus? Ce? Că voi ai banii pentru sora mea. Și dacă ți-aș fi spus ce? Cum ce? Nu s-ar mai fi ajuns la toată situația asta. Am încercat să spun, dar nu m-ai crezut. Stai un pic, nu te vine doar pe mine. Tu ai impresia că eu mi-am dorit să primesc banii ca o prostituată? Da, dar eu am crezut că tu ești amanta tatălui meu. Și ce? Chiar dacă eram, ți se pare ok ce ai făcut? Se recomand un psiholog, ai probleme mari. Neața. Neața, neața. Bună dimineața. Poftă mare. Nu cred că ne-am cunoscut oficial. Eu sunt Lily, logonica lui Andrei. Ioana. Ioana, cum ai dormit? Ok. Da? Da, Ștefania a avut un coșmar și m-a trezit. Dar e normal. Și am vrut să mergem până la bucătărie, dar am zis să nu deranjăm. Da, de ce nu facem schimb de apartamente? Poftim. O secundă. Că la mine patul e mai mare, puteți să și dormiți împreună și am și bucătărie. Poftim. Lily, te rog. Ștefania, ce zici? Ar fi bine. Ce m-am gândit la asta, dar mi-a fost jenă să întreb. Nu? Nu e nevoie, ne descurcăm. Ai auzit-o, nu e nevoie. Uite că insist. Vorbesc serios, vreau ca Ștefanie să se simtă cât mai bine. Așa rămâne. Tu dai la apartament de servitoare. Mamă, cum sunteți, frate. În loc să vă certați, mai bine o întrebați pe asta mică ce vrea să mănânce. Așa e, Lily. Vorbim mai încolo. Acum mâncăm. Ok? Lily, mi-a fierit foame. Vă rog să o scuzați. O să-i treacă. Să mâncăm. Ștefania, ce vrei să mănânci? Nu cred că îi place nimic de aici. Auzi? Vino tu cu mine până în bucătărie, că sigur găsim noi doi ceva bun acolo. Alo, păi Ștefania, dar greu mai dat de tine, da? Și ce e așa urgent? Cum ce e așa urgent, mă? A venit...